Da, fraților, am început acest clip exact când am început meciul, nu contează. Dar avem un nou update pe Brawl Stars. Știți? S-au băgat megabox-urile, ceea ce eu mă bucur, îmi place. Opa, Gol! Mori! Așa. În sfârșit și eu mortis. Spike! El primo! Bă, se că să mă bate. Ești Poco! Acum să zicem sincer, cine nu l-are pe Poco? Dar sunt atât de bun eu să câștig în acest meci. Yes! Bă, nu-mi dă trofee. Bă, nu-mi dă trofee. Nu mi se pare corect. Nu-mi dă trofee. Uitați-vă că... Da. Uitați-vă că s-au băgat megabox-urile. Uitați. Vedeți? Haideți să comparăm. Da. Am doar 10 gemuri. Da, stai, că când eu vroiam să... Ia. O pauză pentru Shelly? Bă, trebuie să am 11 la Shelly, adică 11 din alea, 11 din astea. Bă, eu n-am... Dar chiar vreți să jucăm un meci cu Shelly? Cu ce vreți? Cu ce skin vreți? Haideți să facem. Ala, bala portocala, cine mi-a furat banana? Cine se afară? Chiar tu. Chiar. Da. Hai că o să jucăm cu... Mie-mi place exact cu ăsta. Dar dacă nu știați, eu n-am pe Draco. Bă, să nu stregeți canalul de YouTube, că n-am zis o prostie, e Draco. Uitați-vă și la nume. D-R-A-C-O. Asta câte skin-uri are? Oare pe Bibi? Eu nu am pe Bibi. Asta nu e bună. Mă că eu am 25 de skin și ele 26 de skin-uri. Nu mi se pare corect. Dar nu l-are pe ăsta. Vreți să jucăm, cu ce? Ce meci să jucăm? Hai că o să jucăm meci cu ăsta. Bravo. Da.
Uitați acolo sus, arată 6, adică 6 câți ani am eu. Și să chiar curios, câți ani aveți voi? Scrieți în comentarii. 4. Bă, aveți măcar, dacă există copil cu telefon la 4 ani, mi se pare ciudat. Aveți 7? 6? 8? Da, cred că nu există nimeni care se uită la mine și are 8 ani. Știți? Hop! Așa. Jucăm bine. A murit. Prima mea moarte! Yes, prima mea moarte! A doua mea moarte, nu! Am găsit atât timp ce mă trăgea ăla. Ați văzut, fraților? Ce tare e! Băi, cine a închis ușa? Da, nu contează. Eu acum fac videoclipul să anunț în salon, nici nu avem ușă. Și nimeni nu se aude. Păi să se termine la simplu blauer prost, care nu se situație. Da. Mamă, ce greu e meciul ăsta. Uri! Ah! Bă, m-am baterie. M-am baterie, fraților. M-am baterie. Bă, m-am baterie. Cum joc eu meciul ăsta? Așa. Să mi-l bag la încărcat. Gata, mi l-am băgat la încărcat. Am primit mai un level. Yes. Ia ce cum să e. Ălia. Așa. Mamă, Leon! Bine. Așa. Bă, skill-ul ăla chiar e bun. Bă, la câte skin-uri sunt pe aici. Cum ar fi să ajung aici la Legendary. Da. Cum ar fi să ajung la Legendary Star Drop și să-mi dea un coin.
Adică în bani. Știți ce bani? Uite astea de acolo. Alea verzi. Și rotunde. Cum ar fi? Ar fi naspa pentru mine. Acum ce merge să jucăm? Ce merge să jucăm? Hai că o să jucăm acest meci. Îmi place mie, îmi place fotbalul. Haideți să jucăm fotbal. Măcar să bine. Bă, am ceva dulciuri pe aici, fraților. Așa am început și meciul. Bă, uite. Hai, mă! Bă! Uite-te la ăsta ce... Uite, degeaba mai joc ăsta, fraților. Mamă, să sunt buni. Bă. Totuși murim. Nu mai are rost să ne facem ceva. Dacă pierdem, oprim acest videoclip. A durat mai mult de 10 minute. Bă. Da, cam atât ca acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Și noi ne auzim data viitoare. Pa!